Bine ai venit în secțiunea care prezintă informații generale referitoare la poluanții gazoși ai atmosferei. Secțiunea a fost elaborată de noi, Dana Berniu și Ileana Manciulea. Datorită complexității poluării mediului și a aerului în mod particular, analiza se face în manieră integrată, luând în considerare sursele de emisie a poluantului, transportul acestuia în aer și efectele pe care le produce asupra omului și mediului natural, respectiv mediului construit. Din considerente didactice, în secțiunea de față se prezintă sursele de poluare a mediului, urmând ca în secțiunile din unitatea a doua să se prezinte, pentru poluanții selectați, transportul acestora în mediu cu procesele fizico-chimice care se produc în aerul atmosferic, precum și efectele pe care aceștia le produc. Diversificarea masivă a activității antropice are drept consecință diversificarea surselor de poluare a aerului. Astfel, considerând natura sursei, poluanții sunt emiși de surse naturale și sau artificiale. Dintre sursele naturale de poluare a aerului se amintesc erupțiile vulcanice, praful deșertic, emisiile datorate descompunerii materiei organice. Sursele antropice sunt analizate sectorial, iar la nivelul Uniunii Europene sunt reprezentate după cum urmează: transporturile rutiere și non-rutiere, în care sunt incluse aviația, căile feroviare, sectorul comercial, instituțional și al gospodăriilor, sectorul proceselor industriale și al utilizării produselor, producerea și distribuirea energiei, agricultura, sectorul deșeurilor. Este important de menționat diversitatea contribuției pe care o au sursele de poluare atmosferică în funcție de locația geografică și de specificul activității în zona respectivă. Astfel, poluarea aerului în zone urbane este caracterizată de emisii provenite din transporturile rutiere, activitatea industrială, dar și comerciale, instituționale și de către locuințe, precum și din sectorul deșeurilor. Producția de energie generează de asemenea poluanți gazoși în mediul urban. În mediul rural, activitatea din sectorul agricol aduce o contribuție importantă la diminuarea calității aerului. Dacă se discută despre impactul pe care îl au poluanții atmosferici asupra sănătății umane, trebuie menționat că omul modern petrece peste 90% din timp în interior, astfel că, în unitatea a treia a acestui curs, se abordează problematica poluării de interior. Pentru a exemplifica emisiile provenite din diverse surse, se prezintă contribuția pe care o are fiecare sector de activitate la emisiile de poluanți gazoși ai atmosferei pentru Uniunea Europeană în anul 2015. Datele sunt cele prezentate în raportul pe anul 2017 referitor la calitatea aerului în Europa. Sectorul care are contribuția cea mai mare la emisia de dioxid de sulf este cel al producției și distribuției de energie. Această contribuție nu este surprinzătoare, dat fiind faptul că la nivelul anului 2015, 18,9% din producția de energie la nivel european se baza pe cărbune. Principalele surse de emisie a oxizilor de azot sunt transporturile rutiere, producția de energie și utilizarea acesteia în activități industriale, activități comerciale, instituționale și gospodării au de asemenea contribuție semnificativă. Este de menționat că în perioada 2000-2015 emisiile de oxizi de azot din transporturile rutiere s-au diminuat, în primul rând datorită dezvoltării tehnologice. Pentru particulele materiale cu dimensiuni sub 2,5 micrometri, sursa principală o constituie activitățile comerciale, instituționale și gospodăriile, pentru care producerea de energie se bazează pe combustibili fosili. În mod analog emisiei de PM2,5, sursele care emit majoritar particule materiale cu dimensiuni mai mici de 10 microni sunt activitățile comerciale, instituționale și gospodăriile. În acest caz, există o creștere a contribuției proceselor industriale. Monoxidul de carbon este în principal emis de activitățile comerciale, instituționale și gospodării, dar și de transporturile rutiere. Pentru fiecare dintre poluanți se vor discuta în unitatea a doua sursele specifice de emisie. Informațiile prezentate s-au bazat pe datele oficiale emise de Comunitatea Europeană. Pentru informații suplimentare, îți recomandăm să parcurgi materialele adiționale acestei prezentări.
Îți mulțumim pentru atenție și îți dorim succes în construirea cunoștințelor tale.